Acum hai să vi-l arăt pe Dr. Max în realitate să vedeți cum arată. Noi nu ne ocupăm cu medicamente, chiar dacă am tratat până acum zeci de mii de iPhone-uri, aș putea zice că mai mult le-am operat decât le-am tratat, să zic așa, dar important e că au plecat de aici majoritatea dintre ele pe picioarele lor. Dar acum hai să vedem ce ne-a trimis clientul nostru prin curier în această cutie de Dr. Max. Foarte curios dacă nu cumva ne-a pus și niște algocalmine să le dăm telefoanelor sau dacă ne l-a trimis pe însuși Dr. Max să vedem cum arată. La cum îl văd că arată, poate că fi al doctor, dar Max sigur nu este. Pare să fie mai degrabă un doctor iPhone 12 simplu, fără Max, dar la cum arată pare să aibă el însuși nevoie de medicamente. De peste 10 ani vindecăm iPhone-uri, iar dacă ai și tu unul, ține aproape de noi, nu se știe când ai nevoie.